Salut toată lumea! Astăzi o să ne jucăm Cars Parking. Pare rău dacă îmi trimis videoclipul pe canalul meu și am zis în 2013 Nicolencu așa, pentru că credeam că fac YouTube pe tabletă, dar s-a dus pe telefonul meu, că eu filmez pe o draveră. Și da, și vă rog să nu vă supărați, dar asta e. Și aici este un Mercedes-Benz și azi ne jucăm cu el prin toată lumea. Ok, hai la bun. Îmi place City. Hai, carcă-te. Hai, mă, carcă-te. Cu una atent. Dar nu se încarcă. Ăsta mai... Asecele m-a scos. Ok, îți înapoi, doar că acum sunt cu players, adică cu alți oameni, acum sunt singur. Sunt muntiun. Că vreau să văd dacă poate bine să urce, adică dacă poate să urce ce Mercedes sau Mercedes-Benz, să văd. Atât de multe. Uite, oh my god, asta urcă serios. Saca. Mercedes-ul ăsta Benz cam ca lumea și uite cum merge, nu-i scad. Dubla 2. Pe YouTube să zic la 5 ani dubla 2. Așa este, adică așa ziceam și așa m-am luat. Așa că nu vreau să... Niciodată să nu dați pe râu pentru că o să careți. Nu vreți să careți, nu? Când faceți TikTok. Doar că eu folosesc. Pentru că eu nu știu prea bine să mă casă ca alții. Cu oricare mașină, bine, unele cu... Bine, dar pot și eu dacă... Da, este așa boring sau cazi fix aproape de final. Cum eu acum am doar și la asta ăsta nu mă pricep eu deloc. Asta cam deloc. Și mă supăr. Oh, ce bine! M-am lovit. Bine, s-a urcat. Mai bine și uite cum mare. Bun. Dacă urci, e bine Mercedes-Benz. Ok, dude. Am ajuns cu Mercedes-ul Benz-ul, am pus niște straturi așa de roșu ca să arate mai bine. Ok, și acum hai să cadem. Du-te Mercedes, bă! Gata. Nu, ai zen. Mamă, chiar o lăs. Dacă nu vreau să dau bani. Da, hai doar să merg. Da, și eu chiar am plătit Mercedes-ul ăsta cu Benz, cu bani, 3 milioane 35 sau ceva, nu, 3 bilioane. Ce-am sărit? Mercedes-ul ăsta, cred că acum arată ca BMW-ul combinat cu Audi, cam așa ceva.
și un BMW, doar că e de la așa. Ok, am revenit acum. Uite ce mașină am. Prima, am luat-o Supra, a doua am cumpărat-o cu 5. Da, chiar am cumpărat-o ceva cu 5. Ăsta, încă un Mercedes. Și ăsta e BMW-ul. Asta e care de la început am mai și vă place. Am mai greșit eu acolo sus, dar asta e, n-am ce să fac. Stai că aici trebuie, nu, da. Ok, scroll, ok.